Ai trecut testul, mă rog, dar stai că testul continuă. Care este cea mai răcoritoare limonadă? Să știi că îmi place limonada clasică, dar o ador și pe cea cu mentă. E atât de răcoritoare. Da, banal, foarte banal, mă rog. La mare modă în această vară este limonada de migdale. Te răcorește de nu te vezi. Facem o limonadă siciliană, în sensul că este făcut din lămâi siciliene, care este ingredientul principal pentru reușirea acestei rețete, și lapte de migdale făcute din migdale siciliane. Acest lapte de migdale poate fi preparat ori cu apă minerală sau apă plată, în funcție de fiecare. Normal, gheața de nelipsit, pentru că cu căldura care este afară, așa ne putem recori, și se va adăuga foarte, foarte puțin, câteva picături de un sirop făcut din avocado și anason. Este ceva care se face din plante în Sicilia. În primul rând, bineînțeles, va trebui să stoarcem lămâile. Câte lămâi punem? În principiu, lămâile siciliene nu sunt acre, nu este nevoie de foarte mult zahăr pentru a le îndulci și atunci avem nevoie de o lămâie, maxim o lămâie și jumătate la 1 kg de apă. Peste apă am adăugat sucul. Vedeți că lămâile sunt foarte acide și atunci imediat au făcut această reacție chimică. Aici vom adăuga laptele de migdale. Nu este nevoie de zahăr sau de miere, așa cum suntem noi obișnuiți, pentru că el, în compoziția lui, a laptelui de migdale, aceste migdale au fost amestecate cu puțină miere și cu zahăr. Cam cât lapte de migdale punem? Acum este în funcție de gustul celui care o face, în sensul că el se poate face 50 de mililitri dacă este apă minerală sau 60 dacă este apă plată. Și deasupra vom pune câteva picături de sirop de anason și avocado. Acest sirop îi vor da puțină amăreală pentru a-i tăia dulceața laptelui de migdale. Aceasta este limonada siciliană, să o serviți cu plăcere. Foarte